Ирина, Рита. Bună ziua! Да. Я уже тут, где надо. Да. Уже... Вы тут. Я уже вас жду здесь. Да, кто включается? Ну, уже допустили, я уже тут. Я не знаю. Да, Амбурнит. Da, am pornit celălalt link și era pentru verificare. Da, am pornit celălalt link. Ne cerem scuze pentru aceste mici
provocări care le avem chiar în dimineața aceasta, dar tehnologiile până la urmă ne salvează în multe situații și sunt mai multe care ne salvează. Da, Cristiana Oprișescu a ridicat mâna. Pentru psihologie, clarificăm. Probabil acolo veți primi link-ul. Vedem, voi întreba la domnul inginer, la domnul Cecan și vedem care sunt link-urile pentru psihologie. Științele educației vor rămâne pe acel link. Da. Ты поняла, в чем проблема, да? Пожалуйста, да, вы уже перешли, да. Встретиться, да, și eu vă accept pe link-ul respectiv. Domnul profesor, dumneavoastră, vedeți ca să asigurați-vă să treacă toți pe link-ul al doilea. Doamna Sădovi, nu vă auzim, nu vă aud eu. Ne auzim? Da, acum da. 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 Eu am închis pentru un moment. Sunt deocamdată sunt pe ambele link-uri, dar cred că cel puțin văd aici Florina Ruscu, Paula Ciobic, Ana Darie, sunteți pe două link-uri. Vă rog să închideți unul din link-urile, primul să-l închideți și asigurați-vă că sunteți pe al doilea link. Acolo erau 70, aici sunt 53 doar. Da. Mai așteptăm puțin. Eu sunt pe două device-uri pentru că laptopul meu nu e tocmai așa și sunt și pe telefon, de aceea sunt conectată cu două link-uri. Mulțumesc! Da, eu acum voi pune acest link și pe link-ul al doilea, în chat-ul al doilea, pentru că, dar nu știu, cum să transmiteți colegilor dumneavoastră, că poate ei vă contactează, poate vă sună și dumneavoastră să aveți și pentru ei ca să le transmiteți. Că în momentul când domn președinte va închide link-ul, primul link care este în program, atunci nu veți mai avea acces. De aceea vă rog să transmiteți. Eu deja l-am închis. Da? L-ați închis. Da. Foarte bine că l-ați închis. Pentru că e 10 și 12 minute. Ok, haideți să începem atunci. Așa. Bună ziua încă o dată tuturor. Sperăm că în cel mai apropiat timp se vor conecta și ceilalți. Avem 57 de persoane. Stimați colegi, ne bucurăm să vă revedem. Cel puțin, vedeți, online. Noi, de fapt, nu prea suntem adepți la ea că la întâlnire este online. Dar așa s-a creat situația și noi lucrăm așa cum ne permite situația. De ce? Este o conferință noastră tradițională, a conferinței doctoranzilor. Cu ce scop facem această conferință? Dacă observați, este o conferință care noi nu cerem nici plată, nici nimic. Este o conferință special făcută pentru dumneavoastră, pentru a avea posibilitatea să îndepliniți acele criterii care se cer la sfârșitul la prezentarea tezei, da? La prezentarea tezei trebuie să aveți un număr oarecare de publicații. Deci noi venim întâmpinare cu această conferință, unde aveți o posibilitate de a vă publica unii din materialele voastre. Și vedeți că în fiecare an, dacă în 3 sau 4 ani, deja aveți posibilitatea să publicați 3, 4 sau chiar mai multe materiale pe conferința noastră. Repet că acum, după ce o să prezentăm materialele toate, după ce le întrecem pe programul antiplagiat, ele sunt înregistrate toate, materialele conferinței noastre vor fi acceptate de agenția noastră de asigurare a calității, da? Pentru că acum noi îndeplinim practic toate condițiile, noi le trecem prin antiplagiat, noi le vom redacta și așa mai departe și atunci puteți intra în posesia lor. În posesia lor ați putea intra printr-un link De la Ecaterina noastră, o să vă dea o adresă electronică unde veți putea accesa materiale sau cei care o să dorească să-și procure să aibă materiale în varianta fizică sau aibă acasă programul și materiale, când o să fie la Chișinău, o să adreseze și le puteți procura de la noi din tipografia universității. În plus la asta, noi o să mai avem
și un certificat de participare, da? Și cam asta tot ce se cere pentru publicație. Ne bucură destul de mult pentru că toate cele trei școli doctorale s-au implicat foarte mult. Vreau să-i felicit și pe cei de la Școala de Istorie, Patrimoniu Cultural, Modernitate, care ei nu prea erau activi, dar anul acesta s-au mobilizat. Așa că, domnul Adrian Doghe, felicitările noastre cu școala doctorală. Sperăm că această școală se va reanima, se va reveni la făgașul ei, și o face concurență la celelalte școli doctorale. Acum, directorul școlii doctorale, când o trece pe fiecare pe școala lor, pe link-urile lor, o să vă spună mai mult despre felul de organizare, de prezentare, materialelor și așa mai departe, ca să nu ne obosim prea mult, dar să fie foarte succint și pentru toată lumea să fie clar. Voi să aveți dreptul să puneți și întrebări, să intrați în discuții. Este ca o conferință cum ar fi offline, numai că ia cu facem formatul care ne permite acum. Acum dați-mi voie să vă prezint pe cei care sunt în, organizatorii conferinței de astăzi. Este președintele conferinței sau președintele comitetului organizatoric, Ciorbă Constantin, doctor habilitat profesor, cel care vă vorbește. Avem trei directori a școlii doctorale, doamna Sadovei, cu cea mai mare școală doctorală, cea mai mare, cea mai mulți doctorați, să spunem, da? Este Școala Doctorală Științei Educației, doctor conferențiar universitar, doamna Victoria Gonța, doctor conferențiar universitar, director școlii doctorale de psihologie, și de părere de rău nu este doamna Ursu Valentina, are niște probleme familiale și nu a putut fi prezentă, dar este locuită de Doghi Adriană, doctor conferențiar, și domnul Adrian de anul acesta s-a înscris la studiile postdoctorale, da? Și sperăm că în 2-3 ani va intra în posesia titlului științific de doctor habilitat, pentru ce îi dorim succese. Acum o avem prezentă și pe doamna Rebrova Elena, profesor universitar, doctor habilitat de la Universitatea, directorul Departamentului de Artă Muzical și Coreografie, Universitatea Națională Pedagogică de Stat Constantin Ușinski din Odessa, din Ucraina, care acum pe parcurs îi vom da și cuvântul de felicitare. Și mai avem un comitet organizatoric, când vom expedia, dar sper că programa deja a intrat în posesia programului, da? Și vom avea cuvânt de felicitare al persoanei care au venit acum. Și în continuare vom prelungi conferința noastră conform programului dat. Acum, directorul școlii doctorale o să mă lămurească niște chestiuni ce țin de materiale așa mai departe. O să trebuiască că noi când o să publicăm materiale, o să le expediem ca să vă uitați. Sunt cazuri când cineva nu a apărut, cineva a dispărut din program și așa mai departe. Ca să clarificăm toate lucrurile astea, noi în prealabil o să vă mai expediem lucrarea ca să vedeți cine sunt și cine sunt, sau cel puțin programul, să vedeți cine s-a încadrat, cine a intrat în această culegere. Și sper că aici va fi totul bine. Mie nu rămâne decât să vă doresc mult succes. Repet încă o dată, conferința de astăzi este, știți, o platformă pentru a face o repetiție, de a vă prezenta, de a vă simți liber în fața auditorului, să puteți prezenta niște materiale, pentru că acest lucru vă contează foarte mult și vă antrenează pentru a vă pregăti pentru susținerea finală a tezilor dumneavoastră. Noi sperăm că toată lumea este pe făgaș bun și în termenii stabiliți veți prezenta tezele pentru susținere, iar dacă este nevoie de ajutor din partea noastră, noi oricând suntem la dispoziția dumneavoastră. Vă doresc o zi cât se poate de frumoasă, la noi cel puțin, la noi la Chișinău este soare și este frumos. Ieri două zile a plouat, azi este soare și frumos, mâine iar plouă încă două zile, așa că special pentru noi a fost comandată iacă așa o zi frumoasă. Acum dați-mi voie să ofer cuvântul, cred că o să începem cu oaspeții noștri din Ucraina, doamne Rebrova Elena, gospodă Elena, cu slova de privetstvie, predоставляется вам. Мы с вами знакомы, не раз виделись, вы можете говорить на любом языке, который вам удобнее всего. Пожалуйста.
Так, одну секундочку. Шановні колеги, мені дуже подобається ваша мова румунська, дуже. Але свою українську я полюбляю. І якщо можна, я буду вас вітати з цією подією українською мовою. Шановні колеги, я буду немножко переводити, я не все розумію, но я є з Рівненського району. А, добре, добре. Я знаю 10 слов на українському, знаю, може бути. Добре. Doamna Rebrova vă felicită cu duros pe toți participanții și o să fac un mic discurs în limba ucraineană. Da. Шановні колеги, друзі, молоді вчені, майбутні доктори наук. Дозвольте привітати вас з початком конференції і передати вітання від державного закладу Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Костянтина Дмитрійовича Ушинського, що розташований в Одесі на півдні України. Я не все буду переводити. Дана Реброва, один партія університетів педагогік Костянтин Ушинський від Одеса, в оперечі кадрос, питоці докторазії, докторі, партичпанська конференція. Я хочу сказати, що щиро вдячна вашому університету. Ми давно співпрацюємо саме на науковій такій платформі. Я була запрошена в п'ятірку захисту дисертації Талпи Світлани. І з тих часів ми співпрацюємо. Da, doamna Rebrova are o relație foarte bună cu universitatea noastră. Dumnezeu a fost și în calitate de membru a comisiei de susținere a tezii la doamna Talpa Svetlana, așa că noi avem niște relații, adică nu sunt niște relații noi, noi avem relații mai vechi și le menținem în continuare. Îmi permiteți să completez că a fost și profesor la cursurile de formare continuă, la programul Psihopedagogia Artelor, învățământ extrașcolar, în special pentru... Da, mersi, doamna Vakarchuk, mersi. Так. В нас підписаний договір, ми проходимо академічну мобільність у вашому університеті. І я хочу поінформувати, що завдяки цій мобільності, коли я була у вас і вивчала програму «Університетська педагогіка», ми це внесли в нашу докторантську програму, і я вже пройшла акредитацію, отримала сертифікат програми для докторантів, дуже цікавою, «Мистецька педагогіка вищої освіти». Так, мусимо. În cadrul mobilităților academice, noi avem niște relații foarte bune cu această universitate și între școlile doctorale. Școala doctorală dumneavoastră deja a fost acreditată de către organele competente din Ucraina, da? Наразі в нас також здійснюється академічна мобільність. Наша аспірантка першого курсу, вона починає ще свій шлях. Ну, вже по цій програмі на сьогодні проходить академічну мобільність в вашому університеті з модуля наукове дослідження. Да, докторант в лану тиді на часу університеті, де вже тричі і сяфа мобілізати академік університета нашого. Для молодих науковців я хочу сказати, що наука – це вищий прояв творчості. Да, pentru tineri cetățători, doamna Rebrova spune că știința este, nu știu cum spune. Creativ sens? Da. Чому так? Тому що творчість – створення нового, а наука створює нові знання. І це вищий рівень творчості. Da, știința este prioritară sau este superioară față de, eu știu, știința și încă ce a spus, nauca e творчество. Și творчество asta e... Creativitatea. Creativitatea, da. Creativitatea este caracteristică pentru ceea ce fac și oamenii de creație, da, artiști și așa mai departe, dar nauca, știința este ceea care dirijează cu toate acestea, inclusiv creativitatea. Da.
участь у конференціях – це дуже важливий аспект підготовки докторантів. Да, participarea conferinței este foarte important pentru pregătirea doctoranților. Це апробація теми. Asta este aprobarea temei. Це можливість послухати інших. Да, можливість ascultă și alte persoane, да? І саме це розвиває науковий світогляд. Pentru a dezvolta sau, eu știu, punctul său de vedere sau direcția de cercetare sa. А насправді сьогодні винайти нові знання може лише на стику наук. Да. Acum, eu știu, direcția dumneavoastră poate să fie în strânsă legătură cu alte științe, da? Так, так. Тому ось ця міждисциплінарність сьогодні є дуже актуальна. І, до речі, у вас ми коли були, в вашій от лабораторії, STEM-лабораторія там, ну це ж міждисциплінарність. І коли ми відвідуємо конференції, ми занурюємося от в цю атмосферу міждисциплінарності. Ми маємо свою проблему, але ми чуємо і ознайомлюємося з іншими проблемами. Да. Aceasta este problema multidisciplinară. Noi aceasta am văzut-o și prin laboratoarele care aveți și voi și noi și prin acest intermediu putem rezolva aceste probleme multidisciplinare. Отже, я дуже бажаю вам успіху на цій конференції. В нас також є конференція молодих вчених, але ми, досвідчені вчені, завжди беремо участь і рахуємо, що ми, науковці, не старіємо, ми завжди молоді. Да. Тобто беремо участь в місті сумісно з молодими вченими. Нам всім успіху, вам успіху і дякую за запрошення. Да, спасибо. Doamna profesor v-a dorit succes la conferința de astăzi. Dumnealor tot organizează astfel de conferințe și speră că în continuare vom participa, eu știu, vom avea și niște conferințe împreună și vă mulțumește pentru invitație, ne mulțumește pentru invitația care i-am propus-o. Mulțumim, спасибо, doamna Рибова, будьте здоровы, всего вам доброго. Всего... Оставайтесь с нами. Да, всего самого вам да, кращого, найкращого. Да, мулцумим, doamna Рибова. În continuare vreau cuvânt de felicitare, vreau să-i acord directorului celei mai mari școli doctorale din universitatea noastră, bineînțeles, directorul școlii doctorale științe educației, doamna Sadovei Larisa, doctor conferențial universitar. Doamna Sadovei, vă rog. Bună ziua! Dacă este cuvânt de salut, atunci să fie doar un scurt cuvânt de salut, pentru că vom avea în continuare un timp împreună, când ne vom comuta pe link-ul, când vom avea concret prezentarea comunicărilor în secțiunea noastră Științele Educației. Bineînțeles că pentru noi este un rezultat foarte bun atunci când vedem dorința dumneavoastră de a participa la aceste conferințe. Pentru ca să fiți prezenți cu toate tipurile de publicații, atunci vreau să mulțumim extrem, enorm de mult doamnei că ne-a invitat și la conferințele care vor fi organizate în Odessa, știind că una din conferințele care trebuie să fie prezente obligatorii în dosarul doctorandului trebuie să fie internațională. Și pentru a nu avea multe întrebări, dacă sunteți din România și scrieți în Republica Moldova sau invers, din Moldova în România, este internațională sau nu, cred că istoricii mai bine pot să ne spună, suntem un popor sau suntem două, este o conferință, suntem internaționali sau naționali, de aceea invitația pentru conferințele care vor fi la Odessa, cu siguranță pentru dumneavoastră vor fi înregistrate ca și internaționale. Această conferință noastră este cu participare, este națională, cu participare internațională și dumneavoastră o veți putea prezenta ca și rezultat al cercetării. Mai mult decât atât,
mulțumim foarte mult că dumneavoastră v-ați înregistrat într-un număr foarte mare. Trebuie să spunem că articolele vor fi toate transcrise prin programul, vor fi trecute prin programul antiplagiat și la fel, vom fi deschiși atunci când apar anumite erori sau mici probleme, să vi le expediem înapoi pentru corectări. Încă o dată, felicitări! Pentru cine a fost debutul anul acesta, este un debut victorios. Pentru cine este a doua participare, înseamnă că deja s-a maturizat de două ori. Iar pentru cine a treia și a patra, noi vă așteptăm în fiecare an, chiar și atunci când veți absolvi studiile, pentru că dumneavoastră veți fi un model, un exemplu, cum trebuie să arate un articol științific. Felicitări și vă urăm succes în continuare pentru următoarea etapă. Da, mersi, doamnă director, mersi foarte mult. Chestia e că director, doctorandul rămâne pe viață doctorand al instituției noastre. Asta nu înseamnă că după absolvire el nu mai este doctorand. Când am să vă întrebe unde ați făcut școala doctorală, la Chișinău, la doamna, nu la doamna Sădovei, dar la școala doctorală unde era director doamna Sădovei. Vă mulțumim, doamnă director. În continuare vreau să vă fie cuvânt de felicitare doamna Gonța Victoria, doctor conferențiar universitar, directorul Școlii Doctorale de Psihologie a Universității noastre. Doamna Victoria, vă rog. Bună ziua, stimată audiență, stimați colegi și doctoranți. Eu mă bucur că în fiecare an avem o prezență foarte impunătoare la această conferință și doctoranții noștri își dau interesul pentru a își prezenta materialele, aș prezenta rezultatele pe care le obțin în parcursul lor de cercetare doctorală și ocazia asta de a împărtăși cu alți colegi ideile voastre, ideile cercetării și rezultatele vă ajută foarte mult în dinamica voastră doctorală. Mai ales dacă pe lângă doctoranți mai sunt și colegii noștri de la universitate care vă mai pot da, oferi și un feedback. Eu sper ca conferința asta, ca și toate celelalte conferințe care au fost până acum și unde v-ați prezentat rezultatele științifice, să vă aduc în primul rând vouă plăcerea și bucuria participării, în al doilea rând să vă valideze traseul vostru științific, să înțelegeți că ceea ce faceți, faceți bine și totodată să primiți un feedback de la colegi prin întrebări și prin sugestii de a face ceva diferit și poate să vă îmbunătățiți calitatea studiului pe care l-ați început. Cu această speranță se realizează conferința anuală. Este o posibilitate de a împărtăși și a primi de la colegii voștri niște idei prețioase pentru a îmbunătăți studiul vostru. Vă mulțumesc că sunteți aici, sunteți activi și pe secții deja o să puteți să aveți o comunicare mai familiară, pentru că o să fiți în teme comune cu alți colegi de-ai voștri și cu siguranță o să ieșiți din această conferință cu multe idei noi. La mai mult și la mai mare. Da, doamnă Victoria, vă mulțumesc foarte mult pentru cuvântul de salut și încurajarea colegilor, da? Eu știu școala doctorală, istorie, patrimoniu cultural, modernitate. Noi avem școala doctorală cu cea mai lungă denumire și cea mai puțin doctorați. Dar, repet, că ei sunt în progresie, acum în progresie geometrică și dacă anul trecut au avut numai un doctorand, anul acesta avem vreo 10 publicații, dacă nu așa. Domnul Doghi, dacă doriți să spuneți două cuvinte de încurajare a colegilor dumneavoastră, noi o să vă rugăm. Doamnelor, domnilor profesori, vă mulțumesc frumos pentru invitație și pentru oportunitatea de a participa. Sunt încântat să particip și aștept în răbdare să ascult comunicările și să ne împărtășim experiența, cunoștințele, rezultatele cercetărilor și să avem rezultate, progrese în continuare. Vă mulțumesc frumos și vă urez succes tuturor. Da, mersi, domnul Doghi. Eu sper că prin intermediul conferinței de astăzi, cei de la istorie, atât din
de la noi din Republica Moldova, cât și din România, vor afla că este o platformă unde se pot prezenta materiale și pentru anul viitor va fi mult mai multe materiale. Dar oricum este un început bun și eu vă felicit din suflet pentru că cu această, eu știu, ameliorare, să spunem, a situației a școlii doctorale date și vă dorim succes în continuare. Acum, acesta a fost, eu știu, partea noastră festivă, să spunem, a conferinței noastre. În continuare, nu știu dacă ați primit link-urile doamna director, doamna Victoria și cu domnul Adrian Dolghi. Ați primit link-urile de la domnul, da? Eu m-aș ruga acum să le puneți pe chat, da? Pentru acum fiecare școala doctorală istorie, puneți pe chat link-ul dumneavoastră. Doamna Victoria, tot așa, școala doctorală, puneți pe chat link-ul voastră. Așteptați, asigurați-vă că toți și-au scos link-urile și în maxim cât 5 minute sau câte minute ne trebuie să vă acum este ora 10:36, 10:40. Eu cred că în 10-15 minute cât doriți, doamna Larisa, în cât considerăm că noi putem să reîncepem asta? Putem să facem o pauză de 10-15 minute, dar îmi pare că o să pauzele se face pe urmă când o să lucrați. O să lucrăm câte o oră, facem o pauză de 5-10 minute, iar o oră ca să nu ne obosim prea tare, da? Da, mulțumim. Eu cred că noi vom avea o organizare foarte bună în continuare. Fiecare școală doctorală își va gestiona propriile comunicări. Domnul Dolghi, dumneavoastră ați spus tot aici, ați spus link-ul dumneavoastră, dar atât domnul Dolghi cât și doamna Gonța, stimați colegi, stimați directori ai școlilor doctorale, vă rog să puneți pe link-urile care au fost generate în program. În programul conferinței, deschideți și acel link. Domn profesor Ciorb, vă rog foarte mult să deschideți link-ul care a fost anterior, că mai sunt niște câteva persoane care probabil au întârziat. Mai deschideți odată link-ul din program, care este, pentru ca să le să încercăm să-i retrimitem către acest link. Eu deschid link-ul meu, mai departe ce o să fie? Mai departe nimic nu o să fie, doar să le spuneți că este un alt link și doamna Ecaterina îi va anunța. Este alt link și e de unde să le iei? Din chat, dar ei nu sunt în chat, de aceea dumneavoastră când deschideți. Eu dacă deschid link-ul meu, toate acestea nu o să fie în chat. Eu vă pun link-ul acum și dumneavoastră o să aveți. Punem link-urile și acolo și dumneavoastră deschideți link-ul dumneavoastră și noi vă punem link-urile acolo și dumneavoastră să-i puteți reorienta. Am înțeles. Da, mulțumim. Mulțumim, era Sinica Noura aici care avea o întrebare și n-am vrea ca să rămână fără răspuns. Ne ajungem. Da? Sau a fost o greșeală că ați ridicat mâna? Da. Bine. Da, aia, stai. Ne cerem scuze. Școala doctorală istorie, școala doctorală psihologie, dar școala doctorală... cer scuze. Da, toate sunt. Da, cer scuze. Toate sunt. Științele educației rămânem pe această platformă, iar psihologie și istorie vă deconectați de la... Acum, chiar vă puteți deconecta, nu este o problemă, vă puteți deconecta pentru ca să vedem deja care sunt, că ați reușit să vă reconectați la o altă platformă. Domn profesor, dumneavoastră ați deschis link-ul ca eu să pot... Ai pus, da? Cristina la domnul Ciorbă, da? Cristina, care este colega noastră, a generat aceste link-uri. Domn profesor, le aveți? Da, cu microfonul, dacă puteți porni microfonul. Nu știu cu cine vorbiți. Porniți microfonul, domn profesor. Atunci când sunt două adrese, nu știu. Da, este, da. Da? Bine. Bine. Eu înțeleg acum că noi suntem 55 de persoane care am rămas din domeniul științelor. Da, birou 5, blocul 2. Da, suntem 5 persoane. Acum, eu o să mă uit la mine acum cine s-a mai conectat acum. Nu văd aici link-urile sunt. Da, aici sunt o mulțime. Păi depinde, uitați-vă că sus aveți două link-uri. Depinde unde. Noi suntem 55, dacă 87 noi suntem aici. Nu, încă 12 persoane, văd sau 13 persoane s-au conectat. Acum, stimați colegi, deschideți chat-urile acum și uitați-vă cei care s-au conectat acum, 12 persoane, 13. Mă auziți, da? Bună ziua! Dacă mă auziți, deschideți chat-ul
Și vă uitați, acolo sunt link-urile pentru unde trebuie să intrați ai noastră. Deschideți chat-ul și acolo este un link. Da, dar acum vorbiți și pe cealaltă. Da, vorbesc amândouă. Și cei care mă aud, care sunt pe link-ul meu, luați link-ul de aici și conectați-l pe link-ul acela. Eu sper că lumea a înțeles, da? Cred că trebuie de menționat că cei care se conectează din nou nu au acces la chat care a fost înainte de și trebuie repostate link-urile. Eu am deschis adresa. A, pe cei care au fost deja conectați și nu sunt, link-ul vă rugăm. Mai postați link-ul, vă rugăm. Link-ul este postat, Claudia. Iată, școala doctorală istorie, aveți acolo. Celelalte, cine mai este? Școala doctorală de psihologie, le aveți, da? Nu vreau să particip acum. Da, eu cred că noi deja putem să începem. Rodica Druță, de la ce școală sunteți doctorală? Repet încă o dată, cei care acum au intrat pe adresa mea,